În acest videoclip vreau să vă spun câteva chestii despre Nikon Z8. Asta e camera mea personală, am cumpărat-o acum vreun an, aproximativ. Și e o cameră excelentă, îmi place foarte mult. Ergonomic e foarte bună, are gripul ăsta destul de mare. E, cum s-ar spune, cam aceeași mărime ca un D850, deși eu n-am avut niciodată un D850. Dar se spune că ar fi cam aceeași mărime. Și îmi place camera asta din mai multe puncte de vedere. În primul rând are o grămadă de astea, cum se cheamă, butoane costumabile. După cum v-am spus, ergonomic este foarte bună. Avem aici un buton pentru autofocus. Avem și de asta un punct de conectare pentru PC Sync, dacă vreți să vă conectați alte flash-uri. Așa. Da, este o cameră extraordinară, mai ales că oferă foarte multe opțiuni când vine vorba de video. Și ca și cameră foto este extraordinară, e foarte bună. Dar dacă ar fi să aleg din nou, aș mai cumpăra această cameră? Deci prima oară când am văzut camera asta eram 75%, 80% eram convins că o să o cumpăr și de asta am și cumpărat-o. Dar acum sunt cam 50-50, nu știu dacă aș mai cumpăra-o din nou. Și o să vă spun motivele mele pentru care eu nu sunt convins că aș mai cumpăra-o din nou. Unul din motive este pentru că ecranul, după cum am spus, astea sunt punctele mele de vedere. Fiecare are punctele lor de vedere, fiecare persoană este diferită, unora le place, altora nu le place, dar eu o să vă spun punctele mele de vedere. În primul rând, nu-mi place faptul că ecranul nu e flip out, deci nu poți să o scoți afară ca să poți să te vezi în momentul în care, dacă ai nevoie să te filmezi singur. Cu toate că ai opțiunea să te conectezi la un monitor dacă vrei, mulțumită acestui HDMI port, Full HDMI port. Ai opțiunea să-i atașezi un monitor extern, dar aș prefera, pentru că eu mă filmez singur, eu folosesc camere singur, nu lucrez într-o echipă, nu am asistent personal, nu am videograf, eu lucrez singur și uneori când sunt pe afară sau când pur și simplu vreau să filmez ceva foarte repede, am nevoie de opțiunea de a mă vedea singur. La Sony am impresia că, dacă nu mă înșel, oferă opțiunea de a te vedea pe telefon. Poți să te conectezi la telefon, din câte am văzut, și poți pur și simplu să te vezi direct, chiar dacă nu ai ecran, deși toate camerele de la Sony acum au flip-out screen. Asta e unul din motive. Motivul numărul 2 este, deși camera asta s-a îmbunătățit la autofocus, deci legat de în vederea comparativ cu generațiile anterioare, este foarte bună la focus, s-a îmbunătățit foarte mult. Dar cu toate astea tot nu e chiar atât de bună ca și spre exemplu, un Sony A7R5, cum am aici. Aceasta este o altă cameră de mea, nu este închiriată sau nu este al cuiva, e camera mea personală. Dar comparativ cu un Sony A7R5 sau cu un ZV-1 sau cu alte camere, au fost situații, vă spun sincer, au fost situații când nici nu autofocusa atât de bine ca un Sony A7 III. Nu vreau acum să vorbesc Nikon Z8 de rău, pentru că e o cameră excelentă, e o cameră foarte bună, deci mie îmi place camera asta, dar nu o folosesc atât de mult și de asta probabil o să și-o vând și probabil ăsta e un motiv pentru care, dacă aș avea șansa din nou să cumpăr această cameră, probabil nu aș face-o, pentru că nu o folosesc atât de mult. Dar vă spun sincer, au fost situații în care nu focusa atât de bine nici ca un Sony A7 III. Și nu mă refer la situații când filmez o persoană sau când filmez, că această cameră are opțiunea de a filma animale, persoane și vehicule, dacă nu mă înșel. Stați un pic să vedem. Cred că aici. Da, probabil trebuie să mă duc în meniu ca să văd chestia asta.
Ia să vedem. Focus, priority, selection. Nu mai știu exact unde e opțiunea asta de a alege ce tip de subiect să autofocuseze. Mă rog, nu vreau să vă țin prea mult cu chestia asta, dar ideea e în felul următor, că filmam că uneori mai fac, cum este acest videoclip, uneori mai fac videoclipuri despre, nu știți, obiecte, despre anumite gadgeturi. Și filmam un adaptor, practic, îl țineam așa în fața camerei. Filmam un adaptor și nu vrea să focuseze nici în ruptul capului. L-am mutat mai în față, am apăsat butonul, focusa, după aia când mișcam o leacă și pierdea focus. Pe când, vă spun sincer, un Sony A7 III, am avut și Sony A7 III, am avut și Sony A6400, filmează pe obiectul respectiv și îți păstrează focusul mereu, indiferent că îl muți mai în față, mai în spate. Ei, cu Sony A7, ăsta cum se cheamă, cu Nikon Z8, nu este atât de reliable, ca să vă spun așa. Mă scuzați că folosesc cuvinte din astea în limba engleză. Nu este atât de reliable precum sunt alte camere de la Sony. Și după cum am spus, nu vreau să vorbesc de rău, dar asta e un al doilea motiv pentru care nu știu dacă aș mai cumpăra această cameră. Motivul numărul 3 este faptul că, deși Nikon acum au foarte multe obiective scoase, nu este cum erau ei la început, e adevărat că au foarte multe obiective scoase, dar sunt foarte scumpe. Vă spun, sunt foarte scumpe. Adică un 85 de mm modelul nou, 1,2, e cât e? Aproape $3.000. Chiar și un 85 mm 1.8, nu mai știu cât e, vreo $500, ceva de gen. Pe când dacă vreau să iau un 85 mm 1.4 Mark II, generația a doua de la Sony, pot să le iau cu 1000, poate chiar și mai puțin, cu vreo $900, $800 pot să le iau. Nu, vorbesc prostii. Nu, e 1100, vorbesc prostii. E 1100, nu, l-am găsit undeva pe un site redus la preț, foarte bun la preț. Da, e 1100, dar nu e $3.000 sau 2700, 2900, cât dracu costă un 85 mm pentru camera aceasta. Da, e 1.2, dar diferența între 1.2 și 1.4 nu e uriașă, pe cât e prețul. Deci nu știu, adică asta e doar un exemplu, dar sunt multe opțiuni de la Sony, multe obiective de la Sony și multe obiective third party care se fac pentru Sony. Deci ai foarte multe opțiuni și ai foarte multe prețuri și de multe ori acele prețuri sunt foarte bune, mai ales obiectivele la Sigma. Mie îmi plac foarte mult, eu am deținut foarte multe și încă dețin foarte multe obiective la Sigma. N-am avut niciodată probleme cu ele. Da, poate uneori, cum îi zice, își caută focusul un pic mai mult când e un pic întuneric față de un obiectiv nativ de la Sony, dar nu sunt foarte departe și sunt foarte bune la preț. Asta e motivul numărul 3 pentru care nu știu dacă aș mai cumpăra această cameră. Deci această cameră e extraordinară. Deci îmi place faptul că are shutter electronic. Nu-ți moare shutterul niciodată la asta. Are cortina asta care îți acoperă senzorul atunci când camera este oprită. Are rolling shutter-ul, e destul de bun. Nu e perfect, dar e destul de bun la camera asta. La video ai o grămadă de opțiuni la video. Ai tone de opțiuni la video care poți să le faci internal pentru că folosește CF Express Type B, care nu doar că sunt rapide, dar și sunt foarte ieftine. Deci da, e o cameră extraordinară. Deci nu pot să zic că e o cameră rea, nu pot să zic că e o cameră o las pentru că e teribilă. V-am spus, încă îmi pare rău că o las. Dar sunt anumite lucruri de care eu am nevoie ca și creator singur. După cum am spus, am nevoie ca autofocusul să fie reliable. Este foarte bun, mai ales când folosești pe persoane, când folosești pe anumiți subiecti, își păstrează focusul. Nu l-am folosit la 3D tracking sau chestii genul ăsta pentru că eu nu fac sport, nu fotografiez sport, vreau să zic, nu fotografiez animale, nu fotografiez acțiune, mie îmi place să fac portrete, îmi place să fac video și îmi place să fac video despre anumite gadgeturi sau obiecte, după cum am spus. Dar
în acele momente când am nevoie ca ea să fie cât mai reliable posibil, atunci mă dezamăgește. Și de asta nu știu dacă o să mai vreau camera asta. Pentru majoritatea persoanelor sunt sigur că este excelentă, pentru că nu toată lumea o folosește la fel cum o folosesc eu. Și sunt sigur că anumite persoane nu au problema care o am eu. Dar, după cum am spus, când am eu nevoie pentru nevoile mele personale, când am nevoie cel mai mult de ea, atunci mă dezamăgește și nu știu dacă o să mai vreau să vă arăt opțiunile la video. Unde ești, mă? No. Aici. Da, vreau să vă arăt opțiunile astea la video. Deci avem NRAW 12 bits, internal, ProRes RAW HQ 12 bits, ProRes H22 10 bits, H265 10 bits, așa. Și putem să filmăm. Am putea că acum este dată pe ProRes și ProRes merge numai până la 4K, dar o să setez NRAW. Ok, NRAW și acum putem să filmăm. Uitați aici, avem 8K 60dp internally, 8K 50p, 30p, 24, 25, 24, 4K 120dp internal, no crop, RAW 12 bits. Deci opțiunile la video sunt extraordinare, după cum am spus. Și videoclipul este foarte frumos. Sunt mulțumit de camera asta când vine vorba de videoclip. Dar astea sunt cam principalele 3 motive pentru care nu știu dacă aș mai vrea să mai cumpăr camera asta. Și mare păcat. Pentru că nici nu se încălzește foarte repede camera asta. Mare păcat. Și încă un lucru care nu e chiar extraordinar la camera asta este faptul că nu are stabilizare foarte bună. Nu are aceeași stabilizare cum are Sony. Mai ales că Sony acum oferă opțiunea de a înregistra gyro data în cameră și când mergi în cum se numește software-ul lor dedicat, că am uitat în momentul ăsta, am un lapsus. Mă rog, nu mai mi-aduc aminte acum exact cum se numește software-ul lor. Dacă mergi în software-ul lor de editat, poți să folosești această dată gyro care e înregistrată în camera să stabilizezi video. Da, o să fie un mic crop, dar el lucrează foarte bine. Și plus că are steady shot foarte bun și da, asta e un motiv pentru care unul prefer Sony mai mult. Da, camera asta Sony A7R5 e un pic cam nașpa la video, vă spun sincer, în comparație cu Nikon Z8, e adevărat. Dar tot pot să filmez cât am eu nevoie, un 4K decent cu camera asta, dar nu mă lasă la... Și tot asta filmează și 8K, numai că e 8 bit, nu mai este 422. Chroma e 420 și e 10 bit. E adevărat, nu e la fel de capabilă, dar nu mă dezamăgește la video. Când vine vorba de opțiuni la obiective, am oricâte opțiuni vreau eu. Pot să-mi cumpăr, dacă vreau Tamron, pot să-mi cumpăr Sigma, pot să-mi cumpăr Viltrox, pot să-mi cumpăr Sirui, chiar și am un Sirui anamorfic. Pot să-mi cumpăr ce vrea mușchiul meu, pentru că ai o grămadă de opțiuni. Și când vine vorba de ecran, dacă vreau să mă filmez singur, nu doar am flip out screen, dar am și tilt screen dacă vreau, în același timp. Cu camera asta. Are și tilt, are și flip out. Deci nu am nicio problemă când vine vorba de chestii de genul ăsta cu camera asta. Este foarte, foarte reliable. Asta e cel mai important. Și ce o să fac dacă vând Nikon Z8-ul? Pentru că
am nevoie de o cameră video foarte reliable și asta, deși mă ajută camera asta, aș vrea o cameră care e doar pentru video și de asta o să-mi locuiesc Nikon Z8, am să-l vând și cred că o să-mi iau un FX3 sau un FX6. Încă stau și mă gândesc, sunt pe gânduri, dar posibil să iau un FX3, nu un FX6, pentru că un FX3 are tot stabilizare internă, cu toate că îmi place asta, cum se cheamă, electronicul, ND filterul electronic care e incorporat în Nikon FX6. Aș vrea un pic de stabilizare și FX3 are asta. FX3 totuși e un pic mai compactă, pot să o folosesc, să o iau cu mine și să o folosesc când vreau să mă duc undeva și totuși e un pic mai ieftină. Deci stau pe gânduri, dar posibil să iau un FX3. Și ca cameră foto, ca a doua cameră foto, cred că o să-mi iau un A6700. Eu încă am o cameră Sony, acum în momentul de față am un ZV-E1 și ZV-1 e o cameră extraordinară, dar o să vorbesc despre ea în alt videoclip despre ea. Și cam asta e părerea mea despre Nikon Z8. Dacă vreți, o să vă arăt și sample despre ce e vorba, dar în alt videoclip o să vă arăt sample de ce camera asta nu e chiar 100% reliable la autofocus. Dar mulțumesc că m-ați urmărit și o să ne vedem în alt videoclip. Aveți grijă de voi, v-am pupat, ceau, ceau!